Trebuie să vorbesc cu toată lumea despre ceva important, a spus tatăl meu, chipul lui umplând pătratul central de pe ecranul laptopului meu, și m-am îndreptat puțin în scaunul de la biroul meu din apartamentul meu din Portland, gândindu-mă că poate, în sfârșit, acesta era momentul, poate bunica primea petrecerea surpriză pe care o merita pentru a 90-a ei aniversare, poate că de data asta aș fi fost și eu inclus în planificare. Era duminică, 14 martie 2023, exact la ora 14 EST, și intrasem în apelul Zoom exact la timp, ca întotdeauna, fiica cea bună, cea de încredere, chiar dacă nimeni nu părea să observe vreodată. 47 de persoane umpleau grila de pe ecranul meu, mici dreptunghiuri cu veri, mătuși, unghi și veri de gradul 2, pe care îi vedeam doar la nunți și în mormântări, cu toții așteptând în timp ce tata își dregea glasul în acel mod specific pe care îl avea când era pe cale să facă un anunț. După cum știți cu toții, Patricia și cu mine am lucrat cu avocatul nostru specializat în succesiuni, a continuat el, iar mama stătea lângă el în cadru, cu mâinile împreunate în poală, cu fața atent neutră, în acel mod pe care îl perfecționase de-a lungul a 40 de ani de căsnicie. Stomacul a început să mi se strângă, deși nu aș fi putut spune de ce, un instinct animalic care a simțit pericolul înainte ca mintea mea conștientă să-l prindă din urmă. Am luat niște decizii cu privire la testamentul nostru și cred în transparență, așa că am vrut să împărtășesc acest lucru cu familia, a spus tata, și am privit chipul lui Derek într-un alt pătrat, fratele meu mai mare, la 38 de ani, semănând atât de mult cu tata, încât era aproape sinistru, aceeași maxilar, același mod de a se purta de parcă ar fi stăpânul oricărei încăperi în care se afla, iar lângă el, soția lui, Jennifer, zâmbea încurajator către ecran. Vanessa era și ea acolo, sora mea mai mică, la 29 de ani, cu șuvițele proaspăt făcute și machiajul perfect chiar și pentru un apel Zoom de duminică, iar lângă ea era Brad, în tricoul lui polo scump, chirurgul cardiolog cu care se căsătorise acum 3 ani, într-o nuntă care a costat $45.000. Ne împărțim averea între copiii noștri care și-au construit vieți și familii de succes, a spus tata, iar cuvintele au fost atât de nonșalante, atât de firești, încât aproape că nu le-am procesat la început. Derek și Vanessa vor împărți totul în mod egal. Am decis să o eliminăm complet pe Maya din moștenire. Cuvintele au plutit în aerul digital, transmise prin cabluri de fibră optică și sateliți către 47 de ecrane diferite în 47 de locații diferite și am simțit cum mi se încinge fața, cum îmi amorțesc mâinile, cum ceva în pieptul meu s-a spart ca gheața pe un iaz iarnă. Asta era real. Asta se întâmpla. Tatăl meu tocmai anunțase întregii noastre familii extinse că eu nu valoram nimic, că eșuasem atât de complet în viață, încât nu meritam nici măcar o recunoaștere simbolică în testamentul lui și o făcuse public, deliberat, în fața tuturor celor pe care îi cunoșteam. Eram copilul din mijloc, cea tăcută, cea care se pierdea mereu în fundal, în timp ce Derek primea laudele și Vanessa primea atenția. Dar asta era diferit, aceasta era o declarație formală a lipsei mele de valoare, iar tata încă vorbea, explicându-și raționamentul, de parcă ar fi prezentat o propunere de afaceri. Și nu mă puteam mișca, nu puteam vorbi, puteam doar să mă holbez la chipul lui de pe ecranul meu, în timp ce alte 46 de fețe priveau cum umilința mea se desfășura în timp real. Înainte de a continuați povestea, vă rugăm să vă abonați. Trebuie să ajung la 1000 de abonați pentru a vă putea aduce povestea de azi. Pentru tine este doar un click, dar pentru mine înseamnă mult. Să fiu clar în privința situației, a continuat tata, și mi-am dat seama cu un sentiment bolnăvicios că nu terminase, că anunțul în sine fusese doar începutul, iar acum urma explicația, justificarea pentru care copilul său din mijloc merita umilință publică. Maya are 34 de ani și încă stă cu chirie într-un apartament. Nu a cumpărat niciodată o proprietate, nu a investit niciodată în viitorul ei într-un mod semnificativ. Are un job oarecare la calculator pe care abia îl poate explica oamenilor, nimic concret,
nimic la care să poți arăta și să spui, fiica mea a construit asta. Vocea lui purta acel ton specific de dezamăgire pe care îl auzisem toată viața și am privit chipul mamei mele pe ecran, așteptând să spună ceva, orice, să întrerupă această recitare a eșecurilor mele, dar Patricia Patel stătea tăcută lângă soțul ei, cu mâinile încă împreunate, cu expresia încă atent neutră. Derek, pe de altă parte, și am văzut cum chipul fratelui meu s-a schimbat ușor, așezându-se într-o satisfacție. Derek a construit o afacere de ortodonție prosperă, cu 3 locații acum. El și Jennifer ne-au dăruit 3 nepoți frumoși. Deține o casă în valoare de $750.000. S-a impus ca un stâlp al comunității sale. Derek a dat ușor din cap, acceptând această laudă ca pe ceva ce îi se cuvenea. Și m-am gândit cum afacerea lui de fapt se chinuia. Cum mi se plânsese cu 2 Crăciunuri în urmă despre problemele de retenție a pacienților. Dar bineînțeles că tata nu știa asta, pentru că Derek îi arăta doar succesul. Și Vanessa, a continuat tata, chipul lui îndulcindu-se așa cum făcea întotdeauna când vorbea despre sora mea mai mică, Vanessa s-a căsătorit cu Bradford, un chirurg cardiolog, și își construiesc o viață frumoasă împreună. Acum se uită la proprietăți în Connecticut, vorbesc despre întemeierea unei familii. A făcut alegeri excelente. Am privit-o pe Vanessa încercând să pară modestă, dar era și altceva în expresia ei, ceva ce ar fi putut fi disconfort, deși era greu de spus pe ecranul mic. Averea mea este de aproximativ $1,2 milioane, a spus tata, și am auzit pe cineva gâfâind, probabil unul dintre verii mai tineri care nu realizau că părinții noștri aveau atâția bani, și Patricia și cu mine am decis să o împărțim în mod egal între Derek și Vanessa. Ei au familii, cheltuieli, viitoruri de planificat și-au dovedit responsabilitatea. Grila de fețe de pe ecranul meu arăta acum reacții diferite, acum că explicația completă fusese expusă. Unchiul Tom dădea din cap, expresia lui sugerând că îi se părea o planificare financiară rezonabilă. Mătușa Linda părea incomodă, dar nu suficient de supărată încât să spună ceva. Gura verișoarei Sara era ușor deschisă, șocată. Verișorul Mark avea camera oprită, dar îi vedeam numele evidențiat, de parcă vorbea, probabil pe mut, probabil spunând ceva cuiva care era în cameră cu el. Sora mamei mele, mătușa Grace, părea îngrozită, cu mâna la gură. Dar alții, poate o treime din fețele de pe acea grilă, păreau să fie de acord, ca și cum tata lua o decizie practică bazată pe fapte evidente, ca și cum fiica ce nu se măritase niciodată, nu avusese niciodată copii, nu cumpărase niciodată o casă, nu realizase nimic ce ei puteau înțelege, acea fiică, în mod natural, nu merita nimic. Cred în a fi sincer cu familia, a încheiat tata, și ironia acelei declarații, tupeul pur de a numi asta sinceritate, în loc de cruzime, a făcut ca ceva să se răsucească în pieptul meu. Maia este binevenită la reuniunile de familie, desigur, dar testamentul este final. Am semnat deja documentele cu avocatul nostru. Și exact așa s-a terminat. Valoarea mea a fost calculată și găsită necorespunzătoare. Valoarea vieții mele a fost anunțată ca fiind exact $0, transmisă către 47 de persoane într-o duminică după amiază de martie, în timp ce stăteam singură în apartamentul meu închiriat, la 3000 de mile distanță. Apelul s-a încheiat și am rămas înghețată în scaunul de la birou, holbându-mă la ecranul unde fusese chipul tatei cu câteva momente înainte, fereastra Zoom arătând acum doar mesajul banal: întâlnirea s-a încheiat, pe un fundal palid, iar mâinile mele erau încă pe tastatură, deși nu mi-aminteam ce plănuisem să tastez. Nu mi-aminteam nimic în afară de sunetul vocii lui, spunând acele cuvinte: să o eliminăm complet pe Maia din moștenire. Și felul în care 47 de fețe priviseră cum se întâmpla. Telefonul meu a început să bâzâie,
Imediat, vibrând pe suprafața biroului cu acel zdrângănit insistent care însemna că mai multe mesaje soseau deodată, și m-am uitat în jos să văd ecranul luminându-se cu nume, verișoara Jennifer, verișorul Mark, mătușa Grace, oameni care mă contactau imediat după, deși nu mă puteam hotărî să citesc ce spuneau, nu puteam înfrunta dacă ofereau compasiune sau erau de acord cu evaluarea tatei despre viața mea lipsită de valoare. Apartamentul din jurul meu s-a simțit dintr-o dată mai mic, lumina de după amiază care intra pe fereastră părea cumva greșită, prea strălucitoare pentru ceea ce tocmai se întâmplase, prea obișnuită pentru momentul în care tatăl meu îmi calculase public valoarea și anunțase că suma era 0. Am ridicat în cele din urmă telefonul, pentru că nu se oprea din bâzâit, și am văzut mesajele formând 2 categorii distincte în timp real. Maia, îmi pare atât de rău. A fost oribil. Ești bine? De la oameni ca mătușa Grace și verișoara Sara, și apoi celălalt tip, cele care erau cumva mai rele decât anunțul în sine, mesaje precum poate ia asta ca pe un semnal de alarmă de la verișorul Mike și tatăl tău a adus niște argumente bune despre responsabilitatea financiară de la unchiul Tom, ca și cum 34 de ani în care am fost respinsă și trecută cu vederea ar fi fost justificați, ca și cum umilința publică ar fi fost o intervenție necesară, mai degrabă decât cruzime. Telefonul meu chiar a sunat atunci, nu doar un text, ci un apel complet, și am văzut numele mătușii Linda pe ecran și aproape că nu am răspuns pentru că cumva știam exact ce avea de gând să spună, dar un vechi obicei al politeții m-a făcut să glisez pentru a accepta. Maia, draga mea, a spus ea, vocea ei purtând acel ton specific de îngrijorare amestecată cu condescendență pe care îl auzisem toată viața, știu că ești supărată, dar poate asta te va motiva să-ți pui viața în ordine, știi? Tatăl tău te iubește, doar că își face griji pentru viitorul tău. Am stat acolo ascultând-o, cum îmi explica cum umilința publică a tatei era de fapt un dar, o oportunitate de creștere, cum poate acum în sfârșit mă voi așeza la casa mea, îmi voi găsi un soț, îmi voi cumpăra o casă, voi face toate lucrurile care m-ar face să contez ca o persoană reală în ochii familiei și mi-am dat seama cu o claritate care se simțea ca apa cu gheață că aceasta era culmea a 34 de ani în care am fost invizibilă, în care am fost copilul tăcut din mijloc, care se pierdea în fundal în timp ce Derek era lăudat pentru cabinetul său stomatologic. Și Vanessa era celebrată pentru că s-a măritat bine, iar tatăl meu se uitase la întreaga mea viață și decisese că nu însemna absolut nimic demn de recunoaștere și o făcuse în fața tuturor celor pe care îi cunoșteam, deliberat, public, ca și cum umilința mea însăși era o lecție la care familia trebuia să fie martoră. Am stat acolo după ce mătușa Linda a închis în cele din urmă, holbându-mă la telefonul meu și simțind greutatea a 34 de ani apăsând pe mine, și mi-am dat seama că ceea ce tocmai se întâmplase în acel apel Zoom nu era un incident izolat, ci mai degrabă punctul culminant al unui model care se întindea înapoi cât de departe mi-aminteam. O viață întreagă în care am fost trecută cu vederea, respinsă, și mi s-a spus în 1000 de moduri diferite că nu contam la fel de mult ca Derek și Vanessa. M-am gândit la absolvirea mea de liceu în iunie 2007, cum fusesem șefă de promoție a clasei mele, primul patel care a obținut această onoare. Și stătusem pe acea scenă, în robă și tocă, căutând cu privirea chipul tatei în public, știind deja ce voi găsi, adică un scaun gol, pentru că plecase în acea dimineață la Boston pentru a participa la orientarea lui Derek la facultatea de stomatologie, un eveniment care nici măcar nu era obligatoriu, doar o sesiune de bun venit la care Derek ar fi putut participa cu ușurință singur, având în vedere că avea 22 de ani la vremea aceea, dar tata insistase să meargă pentru că acesta este începutul viitorului real al fratelui tău. Mama venise la absolvirea mea, făcuse poze și îmi spusese că era mândră, dar chiar și atunci văzusem distragerea în ochii ei, felul în care își verifica constant telefonul pentru noutăți de la tata despre orientarea lui Derek. Și când am ținut discursul meu de șefă de promoție despre urmărirea viselor în domenii neașteptate, despre cum tehnologia urma să schimbe lumea, am văzut cum atenția mamei mele se risipea
și am înțeles că până și momentul meu de realizare era secundar față de orice făcea Derek la 300 de mile distanță. Apoi a fost MIT, scrisoarea de acceptare care a sosit în martie 2008, plicul gros care însemna că intrasem la una dintre cele mai bune școli de inginerie din lume cu o bursă parțială pe bază de merit și fusesem atât de entuziasmată, îl sunasem pe tata la serviciu să-i spun, iar el spusese, e frumos, Maia, dar trebuie să vorbim despre costuri, pentru că informatica nu este o carieră reală pentru femei, nu ca medicina sau stomatologia, și nu sunt sigur că merită investiția, când probabil te vei mărita și vei înceta să mai lucrezi oricum. Refuzase să vină la celebrarea studenților acceptați pe care MIT o găzduia în regiunea noastră, îmi spusese că era o pierdere de timp să sărbătorești ceva ce nu era practic. Și când plânsesem în camera mea în acea noapte, mama intrase și spusese, tatăl tău doar își face griji pentru bani, draga mea, vrea să fii în siguranță. Ca și cum respingerea realizării mele ar fi fost de fapt îngrijorare, mai degrabă decât o respingere fundamentală a cine eram și a ceea ce prețuiam. Plătisem singură cea mai mare parte a MIT-ului prin burse, programe de muncă, studiu și împrumuturi studențești pe care mi-a luat 6 ani să le rambursez, în timp ce Derek primise întreaga taxă de școlarizare la stomatologie acoperită de părinții noștri, $80.000 în total, și când absolvisem cu diploma mea în informatică în 2012, tata nici măcar nu întrebase despre perspectivele de angajare sau ce învățasem, spusese doar, ei bine, acum trebuie să-ți găsești un soț înainte să te concentrezi prea mult pe muncă. Ca și cum educația mea ar fi fost ceva de tolerat, mai degrabă decât de celebrat. Și apoi, la 26 de ani, în 2015, când economisisem $15.000 și aveam un plan de afaceri pentru un startup de consultanță tehnologică, făcusem toată cercetarea de piață și proiecțiile financiare, venisem la tata cu aceeași cerere pe care Derek o făcuse cu 2 ani înainte, când avusese nevoie de 80.000 pentru avansul la cabinetul său. Tata se uitase la prezentarea mea pregătită cu grijă și spusese, acesta este un hobby, Maia, nu o afacere reală, nu voi irosi bani pe ceva ce va eșua într-un an. Și îi dăduse lui Derek banii fără să-i ceară măcar un plan de afaceri, doar scrisese cecul pentru că Derek știe ce face. Până la vârsta de 30 de ani, în 2019, încetaserăm să mă mai aștept la ceva diferit. Dar tot a durut când Vanessa s-a logodit cu Bradford și tata s-a oferit imediat să plătească pentru nuntă, ajungând să cheltuiască $45.000 pe o ceremonie la un club de la țară cu 300 de invitați și când întrebasem nonșalant cu ce ar putea contribui dacă m-aș fi măritat vreodată, el spusese, poate 5.000, dar sincer, Maia, probabil vei divorța oricum, având în vedere concentrarea ta pe carieră, așa că nu vreau să investesc prea mult în ceva temporar. Și atunci mi-am dat seama că în mintea lui eram fundamental defectă, incapabilă să ating marcării succesului care contau în viziunea lui asupra lumii, și că nimic din ce aș fi făcut nu i-ar fi schimbat vreodată evaluarea valorii mele. Realitatea carierei mele efective era ceva ce familia mea nu înțelesese niciodată și încetase să mai încerce să înțeleagă cu ani în urmă, iar adevărul era că lucram ca arhitect de sisteme la CloudSync Solutions, o firmă de tehnologie de dimensiuni medii, dar foarte respectată din Portland, de 8 ani, din 2015, câștigând un salariu de $140.000 anual, ceea ce nu erau bani de Silicon Valley, dar era mai mult decât respectabil pentru Pacific Northwest și mă plasa confortabil în clasa de mijloc superioară, după orice măsură obiectivă, dar la fiecare reuniune de familie, la fiecare cină de ziua recunoștinței și sărbătoare de Crăciun, ori de câte ori cineva întreba ce fac la serviciu și încercam să explic arhitectura de sisteme, să descriu cum proiectam și implementam infrastructura care permitea companiilor să-și gestioneze datele pe mai multe platforme, tata făcea un gest de respingere cu mâna și spunea, Maia se ocupă cu chestii pe calculator, ca și cum întreaga mea profesie ar putea fi redusă la acele 3 cuvinte, ca și cum
8 ani de muncă specializată și învățare continuă și rezolvare de probleme ar fi echivalenți cu cineva care repară imprimante sau resetează parole. Îl priveam petrecând 30 de minute, explicând detaliile cabinetului de ortodonție al lui Derek, lăudându-i ratele de retenție a pacienților și investiția în noua tehnologie de imagistică, fără să conteze că cabinetul lui Derek era de fapt destul de mediocru conform standardelor industriei, că 3 manageri de birou diferiți demisionaseră în 2 ani, că recenziile lui de pe Yelp erau în cel mai bun caz mixte. Dar tata vorbea despre asta de parcă Derek ar fi revoluționat stomatologia. O aducea în discuție cu atâta mândrie, încât ai fi crezut că fiul său a descoperit un leac pentru cancer, mai degrabă decât că punea aparate dentare adolescenților. Și Vanessa, care nu mai lucrase de când se măritase cu Bradford în 2019, era tratată ca și cum ar fi obținut personal fiecare succes pe care soțul ei chirurg îl realizase. Iar când Bradford a fost promovat șef al secției de chirurgie cardiovasculară la spitalul său în 2021, tata a convocat o ședință de familie pentru a sărbători, i-a scos la cină la un restaurant scump de fripturi și a închinat pentru judecata excelentă a Vanessei în alegerea unui partener, ca și cum valoarea ei ar fi derivat complet din bărbatul cu care se măritase. Și nimeni nu părea să vadă nimic greșit în asta, în ideea că valoarea Vanessei venea din cariera lui Bradford, în timp ce propria mea carieră era respinsă ca fiind chestii pe calculator, nedemne de discuție. Ceea ce familia mea nu știa, ceea ce nu întrebaseră niciodată și prin urmare nu aflaseră niciodată, era că făceam de ani de zile proiecte independente de cercetare și dezvoltare pe cont propriu, lucrând nopțile și în weekenduri la probleme care mă interesau, explorând aplicații și algoritmi care depășeau responsabilitățile mele de la serviciu, și nu menționasem niciodată aceste proiecte la reuniunile de familie, pentru că învățasem prin decenii de experiență că nimănui nu i-ar păsa, că orice încercare de a explica la ce lucram ar fi întâmpinată cu ochi goi și schimbări rapide de subiect și inevitabilă respingere a tatei a oricărui lucru legat de tehnologie ca fiind trivial în comparație cu munca de ortodonție a lui Derek sau cu operațiile lui. Bradford. Așa că încetaserăm să mai încerc să împărtășesc acea parte a vieții mele cu ei. Încetaserăm să mai aduc în discuție conferințele la care participam, sau lucrările de specialitate pe care le citeam, sau inovațiile pe care le dezvoltam. Și îi lăsasem să creadă că viața mea era la fel de mică și neînsemnată pe cât deciseseră ei că era, pentru că era mai ușor decât să lupt pentru o recunoaștere pe care nu o voi primi niciodată, mai ușor decât să explic concepte tehnice complexe unor oameni care deja stabiliseră că munca mea nu conta și că eu, prin extensie, nu contam nici eu. Brevetul în sine începuse cu 18 luni mai devreme, în septembrie 2021, când lucram la un proiect personal care nu avea nicio legătură cu jobul meu la CloudSync Solutions, explorând o problemă care mă fascinase de ani de zile, despre cum algoritmii de compresie a datelor gestionau redundanța în sistemele de stocare în cloud, și mă jucasem cu diferite abordări în biroul meu de acasă serile și în weekenduri, umplând caiete cu calcule și rulând simulări pe serverul meu personal, nu pentru că mă rugase cineva sau pentru că am crezut că va duce la ceva deosebit de profitabil, ci pur și simplu pentru că problema era interesantă și rezolvarea problemelor interesante era ceea ce mi-adusese întotdeauna bucurie, chiar și atunci când nimeni din familia mea nu înțelegea sau nu-i păsa de acea bucurie. Am avut o revelație într-o noapte la sfârșitul lunii septembrie, în jur de 2 dimineața, când ar fi trebuit să dorm, dar în schimb mă holbam la monitorul meu urmărind o simulare și am văzut ceva în modelele de date care m-a făcut să mă îndrept. M-a făcut să realizez că exista o modalitate de a comprima anumite tipuri de date în flux, care era fundamental diferită de abordările existente, mai eficientă cu aproape 18% în testele mele inițiale, și am petrecut următoarele 6 săptămâni rafinând algoritmul, testându-l împotriva fiecărui caz extrem la care m-am putut gândi, documentând totul meticulos, pentru că învățasem în cursurile mele de la MIT că documentația făcea diferența între o idee inteligentă și ceva ce puteai proteja și monetiza efectiv.
Până în noiembrie 2021, am depus cererea de brevet cu ajutorul lui James Chen, un avocat specializat în brevete pe care îl găsisem printr-o cunoștință profesională la o conferință de tehnologie, și James fusese entuziasmat de aplicație într-un mod care m-a făcut să cred că asta ar putea fi de fapt semnificativ. Ar putea fi ceva care ar putea avea o valoare comercială reală, deși am încercat să nu-mi fac speranțe prea mari, pentru că învățasem să nu aștept prea mult de la viață, să nu cred că munca mea va fi recunoscută sau apreciată de altcineva în afară de mine. Procesul de solicitare a brevetului durase 14 luni, ceea ce James a spus că era de fapt relativ rapid, având în vedere complexitatea tehnologiei și minuțiozitatea revizuirii USPTO, și în ianuarie 2023, cu doar 2 luni înainte de acel apel Zoom teribil, am primit notificarea că brevetul meu fusese aprobat, că eram acum inventatorul oficial de drept pentru un nou algoritm de compresie a datelor cu aplicații în stocarea în cloud și tehnologia de streaming, și m-am holbat la acea scrisoare de aprobare simțind o explozie de mândrie pe care nu o mai simțisem de ani de zile, poate niciodată, pentru că acesta era ceva ce creasem complet singură, ceva ce nu avea nicio legătură cu așteptările sau aprobarea familiei mele, ceva ce exista independent de evaluarea lor asupra valorii mele. Dar nu spusesem nimănui din familia mea despre brevet, nu-l menționasem la cina de Crăciun, în 2022, sau în niciuna dintre convorbirile telefonice cu mama mea în săptămânile care au urmat, pentru că la acel moment eram în negocieri preliminare cu 3 mari companii de tehnologie despre licențierea tehnologiei și o angajasem pe Rebecca Torres, o consultantă în licențiere specializată în tranzacții de proprietate intelectuală, iar Rebecca mă sfătuise să păstrez tăcerea până când aveam o ofertă solidă pe masă, dar adevărul mai profund era că păstrasem tăcerea pentru că fusesem condiționată de 34 de ani de respingere să cred că nimic din ce făceam nu ar conta pentru familia mea oricum, că chiar dacă le-aș fi spus despre brevet, ar fi găsit o modalitate să-l minimizeze sau să schimbe subiectul sau să-l compare nefavorabil cu cabinetul de ortodonție al lui Derek, și eram atât de obosită să lupt pentru recunoaștere, încât am decis să las această realizare să existe în partea vieții mele, pe care familia mea nu a văzut-o niciodată și despre care nu a întrebat niciodată. Sincronizarea anunțului tatei în acel apel Zoom, ironia amară de a fi declarată public fără valoare, la doar câteva săptămâni după ce am primit aprobarea brevetului și în timp ce eram în negocieri active care îmi puteau schimba viața, nu mi-a scăpat nici în acele prime ore oribile după ce mă umilise în fața a 47 de membri ai familiei. Și mi-amintesc că m-am gândit că dacă acesta ar fi fost un film, sincronizarea ar fi părut prea perfectă, prea artificială, dar viața reală nu-i păsa de simetria narrativă sau de justiția poetică. Și uneori universul îți oferă pur și simplu aceste momente de ironie cristalizată, în care tatăl tău te declară un eșec exact în momentul în care reușești dincolo de orice a realizat el vreodată. Săptămâna de după apelul Zoom a trecut într-o ceață ciudată, în care am urmat mecanic rutina mea normală de lucru la CloudSync Solutions, dar mă simțeam de parcă mă mișcam ca prin apă, deconectată de tot ce mă înconjura. Și știam că colegii mei au observat că ceva era în neregulă, pentru că fusesem întotdeauna de încredere și concentrată și dintr-o dată mă holbam la monitor fără să văd nimic. Pierdeam șirul conversațiilor în ședințe. Uitam să răspund la e-mail-uri la care în mod normal aș fi răspuns într-o oră. Îmi spuneam că sunt bine, că trebuie doar să procesez ce s-a întâmplat și să merg mai departe, că declarația publică a tatălui meu că nu realizasem nimic era doar opinia lui și nu definea realitatea mea. Dar adevărul era că umilința se înfipsese adânc într-un loc care fusese rănit de atâtea ori înainte, încât nu eram sigură cum să încep să-l vindec. Și joi după amiază, când mi-am dat seama că mă uitasem la aceeași linie de cod timp de 20 de minute, fără să înțeleg un singur caracter, am știut că mă prăbușeam într-un mod pe care nu-l mai puteam ascunde mult timp. Priya Sharma, care fusese cea mai apropiată prietenă a mea de când se alăturase CloudSync cu 3 ani în urmă și care stătea în cubicula de lângă a mea, m-a prins încolțită în camera de pauză în jurul orei 3,
când stăteam în fața aparatului de cafea, uitând de ce venisem acolo în primul rând, și a spus: "Gata, ajunge, mergem la cină în seara asta și o să-mi spui ce se întâmplă, pentru că ai fost un zombie toată săptămâna și îmi fac griji pentru tine." Și am încercat să deviez, să spun că eram doar obosită, dar Priya avea un mod de a vedea prin apărările mele care făcea imposibil să o mint, așa că am fost de acord să ne întâlnim la restaurantul tailandez de lângă biroul nostru la 6:30. La pad thai și pachetele de primăvară pe care abia le-am gustat, i-am spus totul, întreaga poveste teribilă revărsându-se într-un mod în care nu o făcuse cu nimeni altcineva. Nu doar despre apelul Zoom și anunțul tatei, ci despre cei 34 de ani de context care au făcut acel moment atât de devastator, despre a fi invizibilă, respinsă și tratată ca și cum nu aș conta, iar Priya a ascultat cu o expresie care a progresat de la șoc la indignare și la ceva ce semăna aproape cu durerea, și când am terminat în sfârșit de vorbit, a tăcut un moment lung înainte de a spune: "Maya, familia ta nu are nicio idee cine ești tu cu adevărat." Și ceva în felul în care a spus-o, cu atâta certitudine și atâta tristețe, m-a făcut să realizez că avea dreptate într-un mod pe care nu mi-l articulasem niciodată pe deplin. Petrecusem atât de mult timp fiind condiționată la invizibilitate, încât încetaserăm să mai încerc să fiu văzută, încetaserăm să-mi expun realizările în lume, pentru că învățasem că nimănui din familia mea nu-i păsa. Și cumva generalizasem asta, însemnând că nimănui de nicăieri nu i-ar păsa, iar Priya a subliniat că nici măcar nu aveam diploma de la MIT pe peretele apartamentului meu, că scrisoarea de aprobare a brevetului din ianuarie era probabil îngropată undeva într-un sertar în loc să fie înrămată, că învățasem să mă fac mică pentru că a fi mică era mai sigur decât a căuta recunoașterea și a fi respinsă din nou. "Nu te merită," a spus Priya cu vocea ei feroce într-un mod în care nu o mai auzisem niciodată, și am simțit cum ceva s-a spart în pieptul meu, un loc protejat unde stocasem toată durerea și dezamăgirea unei vieți întregi, și am început să plâng chiar acolo în restaurant, nu lacrimi tăcute, ci suspine mari, zguduitoare, care au făcut cuplul de la masa alăturată să se uite îngrijorat, iar Priya s-a mutat pe partea mea de separeu, mi-a pus brațul în jurul meu și m-a lăsat să plâng până m-am golit. Rebecca Torres m-a sunat vineri după amiază, 17 martie, exact la 3 zile după apelul Zoom, care spulberase orice legătură fragilă pe care o mai păstrasem cu familia mea, și când i-am văzut numele pe ecranul telefonului, aproape că nu am răspuns, pentru că eram încă în acea ceață de umilință și durere, încă reluând cuvintele tatălui meu într-o buclă nesfârșită, dar ceva m-a făcut să ridic la al treilea sunet, iar vocea Rebecăi era strălucitoare de un entuziasm care se simțea de parcă venea dintr-un alt univers, un loc unde încă se întâmplau lucruri bune și oamenii puteau simți bucurie fără ca aceasta să fie complicată de decenii de disfuncționalitate familială. "Maya, am vești incredibile," a spus ea și o puteam auzi zâmbind prin telefon. O puteam imagina în biroul ei din centrul orașului Seattle, cu vederea spre Elliott Bay, pe care o admirasem la prima noastră întâlnire cu 6 luni înainte. "Negocierile cu TechCore Industries s-au încheiat și fac o ofertă." M-am așezat pe canapeaua mea, aceeași canapea pe care stătusem când tata anunțase că nu realizasem nimic, și am simțit cum inima a început să-mi bată într-un mod care era atât terifiant, cât și palpitant, pentru că așteptasem acest apel de luni de zile, dar începusem să cred că poate brevetul nu era la fel de valoros pe cât crezuse James Chen, poate că fusesem naivă să sper la ceva semnificativ. Poate că aceasta urma să fie doar o altă dezamăgire într-o viață care dintr-o dată se simțea plină de ele. Rebecca a continuat, cuvintele ei venind mai repede acum, în timp ce mi explica detaliile. "TechCore vrea să licențieze algoritmul tău de compresie pentru a-l folosi pe întreaga lor platformă de stocare în cloud și în divizia lor de servicii de streaming și oferă $2,8 milioane ca taxă de licențiere inițială, plus 4% redevențe pentru toate produsele care încorporează tehnologia, iar proiecțiile lor estimează acele redevențe undeva între $300.000 și $500.000 anual pentru cel puțin următorii 10 ani, posibil mai mult,
în funcție de ratele de adoptare și expansiunea pieței. Nu puteam respira. Literalmente nu puteam trage aer în plămâni, pentru ceea ce a părut un minut întreg, dar probabil au fost doar secunde, și Rebecca trebuie să fi simțit ceva pentru că a spus: "Maya, ești acolo?" Și am reușit să scot un sunet care nu era chiar un cuvânt, dar aparent a comunicat că eram încă conștientă. 2,8 milioane de dolari. Numărul era atât de mare încât nu părea real, nu se lega de nimic din experiența mea sau din înțelegerea mea despre cum ar fi trebuit să arate viața mea, iar Rebecca încă vorbea despre termenii contractuali și programele de semnare și mă întreba când aș putea veni la Seattle să mă întâlnesc cu echipa juridică a TechCore. Și m-am auzit spunând ceva despre a fi disponibilă oricând aveau nevoie de mine, vocea mea sunând ciudat și distant, de parcă ar fi aparținut altcuiva. Contractele ar trebui să fie gata pentru revizuire la începutul săptămânii viitoare, a spus Rebecca, și dacă totul arată bine, ceea ce sunt sigură că va fi, pentru că am negociat termenii timp de 3 luni, am putea să te avem semnând până la sfârșitul lunii, poate pe 28 martie, dacă putem coordona pe toată lumea, iar plata se procesează de obicei în 3 până la 5 zile lucrătoare după semnare. 28 martie. Exact la 2 săptămâni după apelul Zoom. Urmam să semnez un contract care mă va face milionară la exact 14 zile după ce tatăl meu mă declarase public fără valoare, anunțase celor 47 de membri ai familiei că nu realizasem niciodată nimic și nici nu voi realiza. Ironia cosmică a situației era atât de ascuțită încât aproape m-a făcut să râd, doar că nu puteam râde pentru că plângeam din nou. Dar acestea erau lacrimi diferite de cele pe care le plânsesem cu Priya la restaurantul thailandez. Acestea erau lacrimi de ceva ce nu mai simțisem de atât de mult timp, încât aproape că nu l-am recunoscut, ceva ce se simțea ca o răzbunare amestecată cu durere, amestecată cu o neîncredere sălbatică că asta mi se întâmpla mie, Maya Patel, copilul invizibil din mijloc, care învățase să nu se aștepte la nimic și se antrenase să nu-și dorească recunoaștere, pentru că a o dori durea prea mult când nu venea niciodată. Am semnat contractul pe 28 martie 2023 în biroul Rebecca Torres din Seattle, cu ploaia de primăvară și roind pe ferestrele de la podea până la tavan și muntele Rainier invizibil în spatele norilor cenușii, și mâna mi-a tremurat ușor în timp ce mi-am scris numele pe pagină după pagină de documente legale pe care James Chen mi le-a explicat cu o precizie atentă, explicând clauze despre drepturile de proprietate intelectuală și termenii de licențiere și structurile de redevențe pe care abia le-am asimilat, pentru că tot ce puteam gândi era numărul din capul programului de plată, 2.800.000 de dolari. Semnarea a durat 90 de minute, cu pauze pentru întrebări pe care în mare parte nu le-am avut, pentru că Rebecca și James petrecuseră ultimele 2 săptămâni pregătindu-mă pentru acest moment, explicându-mi fiecare detaliu până când am înțeles exact la ce eram de acord, dar a înțelege intelectual și a simți emoțional erau lucruri complet diferite. Și când am semnat în sfârșit ultima pagină și James a spus: "Felicitări, Maya, ești acum un partener de licențiere cu una dintre cele mai mari companii de tehnologie din lume", am simțit că fie voi vomita, fie voi leșina, sau posibil ambele. Rebecca mi-a strâns mâna cu o căldură autentică și a spus că plata se va procesa în 3 până la 5 zile lucrătoare, că ar trebui să văd depozitul în contul meu până pe 3 aprilie cel târziu. Și am dat din cap și i-am mulțumit ei și lui James și am ieșit din clădirea de birouri în ploaia din Seattle, simțindu-mă de parcă mi-aș fi lăsat corpul undeva pe la pagina 47 a contractului și eram acum doar o conștiință plutind printr-o realitate care nu prea mai avea sens. M-am întors cu mașina la Portland într-o stare de amețeală, cele 5 ore de condus trecând în ceea ce a părut atât minute, cât și zile, și mă tot gândeam la vocea tatălui meu în acel apel Zoom, cu 2 săptămâni în urmă, la certitudinea cu care anunțase că nu realizasem niciodată nimic, la cruzimea nonșalantă de a-mi declara lipsa de valoare celor 47 de membri ai familiei, și cum exact în aceeași săptămână în care el făcuse acea pronunțare,
Eu finalizam o afacere care mă va face mai bogată decât fusese el vreodată. Banii au intrat în contul meu pe 1 aprilie, la 3 zile după semnare, și am stat pe canapeaua mea din apartamentul închiriat, holbându-mă la ecranul telefonului la numărul care apăruse în soldul contului meu curent, de parcă ar fi fost invocat de un fel de glumă cosmică. 2800 $. M-am holbat la el pentru ceea ce trebuie să fi fost 20 de minute, reîmprospătând aplicația bancară de nenumărate ori pentru a mă asigura că era real, că cifrele nu se vor rearanja dintr-o dată în ceva mai rezonabil, mai aliniat cu cum ar fi trebuit să arate viața mea. Eram mai bogată decât întreaga avere a tatălui meu, cea pe care o împărțea între Derek și Vanessa, excluzându-mă în mod explicit. Aveam mai mulți bani în contul meu curent acum decât câștigase Derek în întreaga sa carieră de ortodont. Eram independentă financiar într-un mod pe care nu mi-l imaginasem niciodată posibil și am stat cu această informație zile întregi, fără să spun nimănui, cu excepția Priei, fără să fac nicio mișcare sau decizie, doar existând în această nouă realitate ciudată, unde faptele fundamentale ale vieții mele se schimbaseră atât de dramatic, încât nu mai știam cine ar fi trebuit să fiu. Priya a venit pe 3 aprilie cu o sticlă de șampanie și o expresie de mândrie feroce și a spus: "Trebuie să le freci asta pe nas, tuturor celor care te-au făcut vreodată să te simți mică." Dar mi-am dat seama în timp ce spunea asta că răzbunarea nu era ceea ce voiam, sau cel puțin nu răzbunarea în forma sa cea mai simplă. Nu voiam să-mi rănesc familia așa cum mă răniseră ei pe mine. Voiam ceva mai greu de articulat, ceva ce semăna mai mult cu recunoașterea decât cu răzbunarea, mai mult cu a fi văzută decât cu a dovedi că am avut dreptate. Voiam ca tatăl meu să știe că se înșelase în privința mea, catastrofal de înșelat, și voiam ca el să fie nevoit să trăiască cu această cunoaștere. Voiam ca toți să mă vadă cu adevărat, poate pentru prima dată în întreaga mea viață. Duminica Paștelui a sosit pe 9 aprilie 2023 și m-am trezit în apartamentul meu din Portland la 6 dimineața, cu o decizie deja luată undeva în subconștientul meu, înainte ca mintea mea conștientă să se fie angajat pe deplin, conștientizarea că voi conduce cele 5 ore până la casa părinților mei din Greenwich, Connecticut, pentru reuniunea de familie de la care nu fusesem explicit neinvitată, dar la care toată lumea, inclusiv eu până în acel moment, presupusese că nu voi participa după ce se întâmplase în acel apel Zoom cu 26 de zile în urmă. Am împachetat o geantă mică de noapte, deși nu aveam nicio intenție să rămân peste noapte, geanta funcționând ca un fel de plasă de siguranță psihologică, și m-am urcat în mașină la 7:30 și am început drumul spre est cu mâinile strânse pe volan și mintea mea trecând prin tot ce aș putea spune sau nu spune, prin fiecare scenariu posibil al modului în care s-ar putea desfășura asta, prin fiecare versiune a confruntării pe care o rulasem în capul meu de la 1 aprilie, când acel număr imposibil apăruse în contul meu bancar. Drumul m-a purtat prin capătul defileului râului Columbia și apoi pe autostrăzi, care s-au contopit în timp ce mă gândeam la ce se schimbase în mine în ultimele 3 săptămâni și jumătate, cum banii înșiși nu erau ceea ce mă schimbase, ci mai degrabă ceea ce reprezentau banii, dovada concretă, de necontestat, că tatăl meu se înșelase în privința mea, că evaluarea lui asupra valorii mele se bazase pe nimic altceva decât pe propriile sale limitări și prejudecăți și pe incapacitatea sa de a vedea orice nu se potrivea cu definiția sa îngustă a succesului. Nu eram o persoană conflictuală prin natura mea. Petrecusem 34 de ani învățând să fiu tăcută și discretă și ușor de trecut cu vederea, dar ceva fundamental se spărsese în mine și nu mă mai puteam întoarce la a fi invizibilă acum, chiar dacă aș fi vrut. Nu puteam pretinde că apelul Zoom nu se întâmplase sau că umilința nu mă tăiase într-un mod care nu s-ar fi vindecat fără recunoaștere. Am ajuns la casa în stil colonial a părinților mei din Greenwich exact la ora 1 după amiaza,
aleea circulară fiind deja aglomerată de mașini pe care le recunoșteam. Audiul negru al lui Derek, Tesla Vanessei și al lui Brad, camioneta unchiului Tom, sedanul argintiu al mătușii Linda, și am stat în mașină timp de 3 minute întregi, înainte de a mă putea hotărî să cobor și să merg spre ușa din față, cu inima bătându-mi într-un mod care mă făcea să mă simt atât terifiată, cât și ciudat de vie. Mama a deschis ușa înainte să pot bate și chipul ei a trecut printr-o serie vizibilă de emoții. Surpriză, confuzie, ceva ce ar fi putut fi vinovăție, înainte de a reuși să spună: Maia, nu credeam că vei veni. Și am auzit în acele cuvinte toate lucrurile pe care nu le spunea, toate presupunerile pe care familia mea le făcuse despre cât de complet mă frânseseră, cât de complet se așteptau să-mi accept exilul. Stânjeneala m-a lovit ca un zid fizic când am intrat și i-am văzut pe toți în sufragerie și, revărsându-se în sala de mese unde masa era pusă cu porțelanul bun al mamei mele, Derek și soția lui Jennifer, cu cei 3 copii ai lor, alergând în jur, Vanessa și Brad stând lângă fereastră, arătând de parcă ar fi ieșit dintr-un catalog pentru cupluri tinere bogate, și tatăl meu în fotoliul său ca un rege care își ținea curtea, și împrăștiați peste tot erau mătuși, unchi și veri, poate 15 membri ai familiei extinse în total, și când am intrat, conversațiile nu s-au oprit exact, dar au șovăit, și am văzut oameni observându-mă, și apoi uitându-se repede în altă parte, ca și cum contactul vizual i-ar fi obligat cumva să recunoască ce se întâmplase în acel apel Zoom. Reuniunea a fost chinuitoare, într-un mod pe care nu-l anticipasem pe deplin. Dinamica socială pe care o îndurasem timp de 34 de ani, fiind acum dezvăluită și hipervizibilă, pentru că o vedeam prin ochi diferiți, prin ochii cuiva care își știa valoarea, chiar dacă nimeni din această cameră nu o știa. Oamenii au evitat să menționeze apelul Zoom cu o grijă studiată, care a făcut absența sa mai evidentă decât ar fi fost o discuție directă, conversațiile ocolind cu atenție orice ar fi putut atinge subiecte precum averi, testamente sau decizii de familie, și am fost tratată cu un amestec de milă și respingere care se simțea atât de familiar, încât era aproape reconfortant în previzibilitatea sa, ca și cum aș fi alunecat într-o haină veche care nu se potrivise niciodată bine, dar pe care o purtasem atât de mult timp, încât încetaserăm să mai observ felul în care îmi strângeau umerii. Tatăl meu abia mi-a recunoscut prezența, dincolo de o scurtă înclinare a capului când am intrat prima dată în sala de mese, atenția sa fiind concentrată în întregime pe Derek și Vanessa și familiile lor respective, punându-i lui Derek întrebări detaliate despre planurile de extindere a cabinetului său și dând din cap cu o satisfacție profundă, în timp ce Derek explica că se gândea să deschidă o a doua locație în Fairfield County, aducând potențial 2 ortodonți asociați pentru a gestiona surplusul de pacienți. Am stat la capătul îndepărtat al mesei în timpul cinei, lângă fiica adolescentă a verișoarei Beth, care a petrecut întreaga masă pe telefon, și am mâncat șuncă, cartofi copți și caserolă de fasole verde, în timp ce Derek ținea curtea la celălalt capăt, și l-am auzit spunând la un moment dat, vocea lui purtându-se clar de-a lungul mesei: chestia e că unii oameni înțeleg crearea de avere și planificarea financiară pe termen lung, iar alții pur și simplu nu dezvoltă niciodată această mentalitate. Înțelegeți ce vreau să spun? Și nu se uita la mine când a spus-o, dar implicația a fost suficient de clară, încât Jennifer i-a atins ușor brațul, ca pentru a-l liniști, deși răul fusese deja făcut. Vanessa și Brad vorbeau cu părinții mei despre casele de vacanță pe care le luau în considerare în Hamptons, arătând pe telefonul Vanessei fotografii cu proprietăți de milioane de dolari cu acces privat la plajă, iar tatăl meu radia de o mândrie atât de evidentă în timp ce se uita la acele fotografii, spunând: voi doi v-ați construit o viață atât de frumoasă împreună, sunt atât de mândru de ce ați realizat, și faptul că salariul de chirurg al lui Brad era ceea ce construise acea viață și nu ceva ce făcuse Vanessa însăși, părea irelevant pentru toată lumea de la masă. Mi-am mâncat mâncarea și am rămas tăcută.
urmărind aceste dinamici pe care le îndurasem toată viața, desfășurându-se exact așa cum o făcuseră întotdeauna, copiii de aur lăudați pentru realizări atât reale, cât și împrumutate, copilul trecut cu vederea ignorat, chiar și când stătea la 10 picioare distanță, și-am simțit vechea durere familiară a invizibilității, combinată cu ceva nou, ceva ce se simțea aproape ca o detașare antropologică, ca și cum aș fi studiat o cultură străină, mai degrabă decât aș fi participat la propria mea familie. Revelația care se cristalizase în mine în ultimele 3 săptămâni și jumătate, de la acea dimineață când văzusem acele cifre în contul meu bancar, era pur și simplu aceasta. Acești oameni nu-mi determină valoarea, nu au făcut-o niciodată, și faptul că petrecusem 34 de ani căutând validare de la oameni care erau constituțional incapabili să mă vadă era tragic, dar nu era ireparabil, pentru că mă puteam vedea pe mine însămi acum, chiar dacă ei nu puteau. După cină ne-am mutat în sufragerie, cu peisajul ei familiar de fotografii de familie care acopereau șemineul, majoritatea prezentându-i pe cei 3 copii ai lui Derek sau nunta Vanesei, sau diverse reuniuni de familie în care apăream, dacă apăream, ca o siluetă neclară în fundal, și oamenii s-au așezat pe diversele canapele și scaune cu cafea și faimoasa plăcintă cu mere a mamei mele, în timp ce copiii au fugit sus la camera de joacă. Și m-am trezit stând lângă bibliotecă, simțindu-mă ca o fantomă la propria mea reuniune de familie, până când tatăl meu și-a adres glasul în acel mod specific pe care îl avea când voia atenția tuturor, și camera a tăcut treptat pe măsură ce oamenii s-au întors spre el, în fotoliul său de piele, pe care îl deținea de când mă știam, tronul de pe care rostise atâtea pronunțări despre viețile noastre de-a lungul anilor. Avea ochelarii de citit și ținea un portofoliu de piele pe care îl recunoșteam ca fiind cel în care păstra documente importante și a spus: "Vreau să vă pun la curent cu niște afaceri de familie, de vreme ce suntem cu toții aici împreună." Și stomacul mi s-a strâns pentru că am știut instinctiv ce urma, puteam simți în aer ca presiunea dinaintea unei furtuni. "Patricia și cu mine ne-am întâlnit cu avocatul nostru săptămâna trecută," a continuat el, uitându-se la mama mea, care stătea pe brațul fotoliului său cu mâna pe umărul lui, într-un gest de unitate care m-a făcut să mă simt de parcă îi priveam de la o distanță enormă. "Și am finalizat actualizările la planul nostru de succesiune pe care le-am menționat în apelul de familie de luna trecută. Totul este acum documentat oficial la firmă." S-a uitat direct la Derek și apoi la Vanessa cu o expresie de atâta satisfacție și mândrie, încât ceva în pieptul meu chiar a durut fizic. "Îmi pregătesc copiii pentru succes," a spus el și a accentuat cuvântul copii într-un mod care părea menit să mă excludă din acea categorie, ca și cum aș fi existat într-o altă clasificare, o desemnare inferioară care nu merita aceeași considerație, asigurându-mă că, atunci când mama voastră și cu mine nu vom mai fi, oamenii care și-au construit vieți reale și familii reale vor avea resursele necesare pentru a menține și a crește ceea ce au creat. Derek a dat solemn din cap, ca și cum ar fi primit o responsabilitate sacră, mai degrabă decât doar niște bani pe care nu îi câștigase, iar Vanessa a întins mâna spre mâna lui Brad, cu o expresie care reușea să fie atât recunoscătoare, cât și mulțumită de sine, și am privit această scenă desfășurându-se cu o conștiință ciudată, scindată, o parte din mine fiind încă fiica invizibilă care învățase să absoarbă aceste răni în tăcere, dar o altă parte din mine, partea care devenise mai puternică de la 1 aprilie, a atins brusc un punct de rupere pe care nu știam că urma să vină. "Tată," m-am auzit spunând, și vocea mea a sunat tare în cameră, deși nu o ridicasem. "Trebuie să vorbim despre ce ai făcut în acel apel Zoom." Camera a amuțit complet. Fiecare conversație s-a oprit. Oamenii au înghețat cu ceștile de cafea la jumătatea drumului spre gură. Tatăl meu s-a întors să mă privească cu o expresie de iritare amestecată cu surpriză, ca și cum o piesă de mobilier ar fi vorbit dintr-o dată. "Am luat o decizie practică bazată pe realitate, Maya," a spus el, cu tonul său disprețuitor, în acel mod pe care îl știam atât de bine, acel mod care mă învățase de-a lungul a 34 de ani
că gândurile și sentimentele mele erau întreruperi neplăcute în afacerile importante ale familiei. Frații tăi au construit ceva cu viețile lor, au familii și responsabilități și viitoruri care trebuie asigurate. Ceva se spărsese în mine, sau poate ceva se sigilase în sfârșit. Partea din mine care petrecuse 34 de ani absorbind aceste răni în tăcere, devenind brusc incapabilă să continue în acel rol. Și am simțit cum vocea mea capătă putere, chiar dacă mâinile îmi tremurau pe lângă corp. Vrei să vorbim despre ce au construit ei? Am spus și puteam auzi emoția în vocea mea, dar nu am mai încercat să o ascund, nu am mai încercat să mă fac mai mică, mai tăcută sau mai acceptabilă. Hai să vorbim despre ce am construit eu în timp ce tu nu erai atent, în timp ce erai atât de ocupat să-l lauzi pe Derek pentru cabinetul său mediocru de ortodonție și pe Vanessa pentru că s-a măritat bine, încât nu m-ai întrebat niciodată la ce lucram. Derek s-a ridicat de pe canapea cu fața îmbujorată. Maia, nu este nici momentul, nici locul pentru această conversație, a spus el pe acel ton protector pe care îl perfecționase de-a lungul anilor, vocea copilului de aur care nu trebuise niciodată să lupte pentru recunoaștere. Putem discuta asta în privat dacă ești supărată. Dar nu m-am oprit. Nu mă puteam opri acum că începusem. Nu, Derek, vom discuta asta chiar aici, chiar acum, în fața tuturor, pentru că exact asta mi-a făcut tata pe 14 martie, când le-a spus celor 47 de membri ai familiei că nu valorez nimic, când a anunțat întregii noastre familii extinse că eram atât de lipsită de valoare, încât nu meritam să fiu inclusă în testamentul lui. M-am întors spre tatăl meu, care strângea brațele fotoliului său de piele cu o expresie care era în egală măsură disconfort și defensivă. Am fost singura dintre cei 3 copii ai tăi care și-a plătit singură facultatea, știai asta? MIT, tată. Am intrat la MIT și ai refuzat să vii măcar la celebrarea de acceptare pentru că ai spus că informatica nu este o carieră reală pentru femei, îți amintești? I-ai plătit lui Derek întreaga taxă la facultatea de stomatologie, fiecare bănuț. Dar eu am avut 3 joburi pentru a-mi acoperi cheltuielile, pentru că ai spus că ar trebui să mă concentrez pe găsirea unui soț, în loc să pierd timpul cu tehnologia. Mama începuse să plângă, lacrimi tăcute curgându-i pe față, dar nu a întrerupt, nu l-a apărat pe tatăl meu, așa cum rămăsese tăcută în acel apel Zoom. Când aveam 26 de ani și voiam să încep o afacere de consultanță, ți-am cerut un împrumut de $15.000 și ai spus nu, ai numit-o un hobby, dar în același an i-ai dat lui Derek $80.000 pentru avansul la cabinetul său, i-ai înmânat un cec fără ezitare. Derek a deschis gura să vorbească, dar am continuat, cuvintele revărsându-se după ani de zile în care le-am înghițit. Când s-a măritat Vanessa, ai plătit $45.000 pentru nunta ei. Nu te-ai zgârcit la nicio cheltuială, dar mi-ai spus că dacă m-aș fi măritat vreodată, aș primi maximum 5.000, pentru că probabil aș fi divorțat oricum. Acestea au fost cuvintele tale exacte și ai crezut că este amuzant când ai spus-o. Mătușa Linda, așezată pe canapeaua de lângă fereastră, s-a uitat în jos la mâinile ei și mi-am amintit de telefonul ei de a doua zi, după umilința de pe Zoom, vocea ei spunând: poate asta te va motiva să-ți pui viața în ordine, și m-am întrebat dacă își amintea și ea. Tatăl meu s-a mișcat în scaunul său, expresia sa defensivă crăpându-se ușor. Ești dramatică, Maia, a spus el, dar vocea lui avea mai puțină certitudine acum. Am luat o decizie financiară bazată în considerații practice. Derek și Vanessa au familii, au cheltuieli și responsabilități, au viitoruri care trebuie asigurate. Și eu nu? Am spus, și vocea mi s-a frânt ușor la aceste cuvinte. Eu nu am un viitor? Eu nu am valoare? Ai stat în fața întregii noastre familii și le-ai spus că nu am realizat niciodată nimic, că încă stau cu chirie la 34 de ani. Ca și cum ar fi un fel de eșec moral, că lucrez la un job oarecare la calculator, ca și cum cariera mea ar fi lipsită de sens, și ai făcut-o public, deliberat, pentru a mă umili. Le-ai spus la 47 de oameni că nu valorez nimic, am spus, și am simțit cum vocea mea capătă un fel de putere,
pe care nu o mai accesasem niciodată. Puterea care vine din a spune în sfârșit un adevăr care a fost suprimat atât de mult timp încât a devenit toxic. M-ai umilit public pentru că ai decis că viața mea nu are valoare. Ai făcut un spectacol din lipsa mea de valoare în fața întregii noastre familii extinse, oameni pe care îi cunosc de o viață întreagă, și ai făcut-o deliberat, conștient. Ai programat un apel Zoom și i-ai adunat pe toți la oaltă pentru a putea anunța că nu meritam să fiu inclusă în moștenirea ta. Mai mulți dintre verii mei se uitau acum în jos la mâinile lor și puteam vedea disconfortul pe fețele lor, recunoașterea poate că fuseseră martor la ceva crud și nu spuseseră nimic, iar mătușa Linda, care mă sunase a doua zi să-mi spună că poate asta mă va motiva să-mi pun viața în ordine, arăta acum de parcă ar fi vrut să dispară în tapiseria canapelei. Maxilarul tatălui meu s-a încleștat și s-a aplecat înainte în scaunul său cu acea expresie încăpățânată pe care o știam atât de bine, privirea care spunea că se hotărâse și nicio cantitate de emoție sau rațiune nu l-ar fi schimbat. "Maia, ești nerezonabilă," a spus el, vocea lui luând acel ton moralizator pe care îl folosise de-a lungul copilăriei mele, ori de câte ori îndrăznisem să-mi exprim durerea sau dezamăgirea. "Stai cu chirie la 34 de ani, lucrezi la un job oarecare la calculator pe care niciunul dintre noi nu-l înțelege, nu ești măritată, nu ai copii, nu ai nicio perspectivă pe care să o pot vedea și sunt realist în privința situației, sunt practic în legătură cu unde ar trebui să meargă averea mea pentru a face cel mai mare bine." Cuvintele m-au lovit ca niște lovituri fizice, fiecare fiind o confirmare a fiecărui lucru teribil pe care îl crezusem despre cum mă vedea. Și am simțit cum ceva s-a spart în pieptul meu, dar în loc să se reverse durere, a apărut o claritate ciudată, o certitudine calmă despre ce trebuia să fac în continuare. Am băgat mâna în buzunar și am scos telefonul, și mâinile mele erau mai stabile decât mă așteptam să fie în timp ce l-am deblocat și am deschis aplicația bancară și am navigat la contul meu curent, unde păstrasem $500.000 în fonduri lichide, în timp ce restul banilor stăteau în conturile de investiții pe care Rebecca Torres mă ajutase să le înființez. "Vrei să vorbim despre a fi realist?" am spus și am întors ecranul telefonului spre tatăl meu, ținându-l ferm pentru ca el să poată vedea cifrele clar, soldul care arăta $512.840 și $7.60 și 3 de cenți în contul meu curent Chase. "Acesta este contul meu curent, tată. Aceasta este $500.000. Restul este investit." Camera a amuțit complet, genul de tăcere care se simte aproape solidă, ca și cum aerul însuși ar fi înghețat. Și am privit chipul tatălui meu în timp ce se holba la ecran, ochii lui mișcându-se peste cifre, de parcă ar fi încercat să le decodeze, de parcă ar fi fost scrise într-o limbă pe care nu o înțelegea, și gura i s-a deschis ușor, dar nu au ieșit cuvinte. "Acesta este contul meu curent, tată," am spus, și vocea mea era acum fermă, clară și puternică, într-un mod în care nu fusese niciodată în această casă, în fața acestor oameni care petrecuseră 34 de ani fără să mă vadă. "Aceasta este $500.000, restul este investit." Camera a amuțit atât de tare încât am putut auzi ceasul cu pendulă ticăind pe hol, am putut auzi respirația cuiva tăindu-se, am putut simți greutatea fiecărui ochi din cameră, mutându-se între fața mea și ecranul telefonului pe care îl țineam întins spre tatăl meu, și l-am privit cum se holba la cifre de parcă ar fi fost scrise într-o limbă străină, gura lui deschizându-se și închizându-se fără sunet, fața lui pierzându-și culoarea. "De unde ai?" a început el, dar cuvintele i-au murit în gât și am tras telefonul înapoi, ținându-l acum în ambele mâini, de parcă ar fi fost o probă într-un proces, ceea ce, într-un fel, cred că era. Acum 18 luni, în septembrie 2021, am dezvoltat un nou algoritm pentru compresia datelor, am spus, și am vorbit clar, deliberat, dorind ca fiecare persoană din această cameră să audă fiecare cuvânt,
să înțeleagă fiecare detaliu despre care nu se obosiseră niciodată să întrebe. Are aplicații în stocarea în cloud și tehnologia de streaming, aplicații care afectează milioane de dispozitive, și am depus cererea de brevet în noiembrie 2021, am lucrat cu un avocat specializat în brevete pe nume James Chen și o consultantă în licențiere pe nume Rebecca Torres timp de luni de zile, în timp ce negociam cu 3 mari companii de tehnologie. Îl puteam vedea pe Derek aplecându-se înainte pe canapea, cu fața acum roșie, fie de jenă, fie de furie, nu-mi dădeam seama. Și Vanessa avea mâna la gură, cu ochii mari, iar mama mea încetase să plângă și se uita la mine ca la o străină, de parcă ar fi văzut pe cineva pe care nu-l întâlnise niciodată stând în sufrageria ei. Brevetul a fost aprobat în ianuarie 2023, am continuat, și am simțit un sentiment ciudat de putere în a expune aceste fapte, aceste detalii concrete, irefutabile, ale unei vieți pe care nu știau că o trăiesc. Cu 2 luni înainte de apelul Zoom al tatei, cu 2 luni înainte să le spună la 47 de oameni că nu am realizat niciodată nimic. Și acum 3 săptămâni, pe 28 martie, la exact 2 săptămâni după acea umilință, am semnat un acord de licențiere cu TechCore Industries. Am făcut o pauză, lăsând acel nume să se așeze, urmărind recunoașterea pâlpâind pe câteva fețe, pentru că TechCore era o companie din Fortune 500, genul de nume pe care chiar și oamenii care nu lucrau în tehnologie l-ar recunoaște. Afacerea a fost de 2,8 milioane de dolari în avans, am spus, și am auzit pe cineva gâfâind. Am auzit ceea ce ar fi putut fi mătușa Linda scoțând un mic sunet. În gât, plus 4% redevențe pentru toate produsele care folosesc tehnologia, ceea ce se estimează că va genera între 300.000 și 500.000 de dolari anual pentru cel puțin următorii 10 ani. Tăcerea care a urmat a fost diferită acum, mai grea, încărcată cu un fel de șoc care se apropia de neîncredere. Și am privit fața tatălui meu în timp ce procesa cifrele, în timp ce făcea calculele în minte și realiza ce îi spuneam. Nu sunt doar răzbunată, tată, am spus încet. Valorez mai mult decât întreaga ta avere, acel 1,2 milioane de dolari pe care îl împarți între Derek și Vanessa, averea din care m-ai eliminat pentru că ai decis că nu am nicio valoare, nicio perspectivă, niciun viitor în care să merite investit. Tatăl meu s-a bâlbâit, fața lui încă lipsită de culoare, ochii lui încă încercând să dea un sens la ceea ce îi arătasem, și cuvintele au ieșit fragmentate și confuze. Nu ai spus niciodată nimic despre asta, Maya. Nu ai menționat niciodată că lucrezi la așa ceva, de unde să știm noi, și l-am întrerupt, nu cu furie, ci cu o claritate care se simțea de parcă se acumulase în mine timp de 34 de ani, așteptând acest moment exact pentru a se cristaliza în cuvinte. Nu ai întrebat niciodată, tată, am spus, și vocea mea era acum liniștită, dar a străbătut camera cu mai multă greutate decât ar fi putut-o face orice țipăt, și i-am privit fața în timp ce acele 3 cuvinte au aterizat, în timp ce adevărul simplu și devastator al lor s-a așternut peste toți din cameră. În 34 de ani, nu m-ai întrebat niciodată la ce lucrez, nu ai întrebat niciodată despre cercetarea mea, nu ai întrebat niciodată despre proiectele mele sau obiectivele mele sau ce construiam în acele ore pe care le petreceam la calculator, pe care le respingeai ca fiind timp pierdut cu hobby-uri. Puteam simți atenția tuturor din cameră concentrată în întregime pe mine acum, un fel de atenție pe care nu o experimentasem niciodată de la acești oameni în întreaga mea viață. Și se simțea ciudat și puternic și trist în același timp, pentru că a fost nevoie de un extras de cont pentru a-i face să asculte în sfârșit. De fiecare dată când am încercat să vorbesc despre munca mea, ai numit-o chestii pe calculator și ai schimbat subiectul, te-ai întors literalmente de la mine la jumătatea propoziției pentru a-l întreba pe Derek despre cabinetul său sau pe Vanessa despre planurile ei de nuntă, ai decis că sunt lipsită de valoare fără să mă cunoști vreodată, fără să întrebi vreodată cine eram cu adevărat sau ce făceam cu adevărat cu viața mea.
Tatăl meu a deschis gura, dar nu au ieșit cuvinte, și am putut vedea ceva prăbușindu-se în expresia lui, o structură defensivă pe care o construise pentru a-și justifica tratamentul, față de mine începând să se crape, și am continuat pentru că aveam nevoie ca el să înțeleagă totul, întreaga învergură a ceea ce nu văzuse niciodată. Sunt un inventator nominalizat pe un brevet care va fi în milioane de dispozitive tată, în telefoane și calculatoare și servicii de streaming pe care milioane de oameni le folosesc în fiecare zi. Și am făcut asta cu educația de la MIT, școala a cărei acceptare ai refuzat să o sărbătorești pentru că mi-ai spus că informatica nu este o carieră reală pentru femei, diploma pentru care am plătit-o în întregime singură, pentru că i-ai dat lui Derek $80.000 pentru cabinetul său, dar nu mi-ai dat mie 15.000 pentru a începe o afacere. Puteam vedea mâna mamei mele acoperindu-și acum gura, puteam vedea lacrimi începând din nou în ochii ei, dar lacrimi diferite de data aceasta, nu lacrimi de jenă, ci ceva ce semăna cu durerea sau recunoașterea. Am fost deja contactată de alte 2 companii pentru muncă de consultanță, pentru a aduce expertiza mea în echipele lor de dezvoltare, și James Chen, avocatul meu de brevete, spune că sunt în poziția de a depune cel puțin încă 3 brevete în următorii 2 ani, pe baza cercetării pe care o fac în prezent, cercetarea pe care o fac în apartamentul meu, închiriat de care ești atât de rușinat, apartamentul pe care l-am ales pentru că investeam fiecare $1 disponibil în munca mea, în loc să te impresionezi cu proprietăți imobiliare. Derek avea acum brațele încrucișate, fața lui încă roșie, și puteam vedea maxilarul lui încleștându-se și descreștându-se, iar Vanessa se uita la mine cu o expresie pe care nu o puteam citi, ceva între șoc și ceea ce ar fi putut fi primele semne de respect, iar tatăl meu doar stătea acolo în fotoliul său, părând cumva mai mic, diminuat, ca și cum revelația succesului meu l-ar fi redus fizic. Camera a izbucnit în haos, nu genul zgomotos, exploziv, ci genul în care toată lumea părea să se miște și să vorbească deodată, pe tonuri șoptite și urgente, și am privit totul din centrul furtunii pe care o creasem, simțindu-mă ciudat de calm acum, că adevărul era în sfârșit la vedere, după 34 de ani în care fusese ascuns. Verișorul Marcus, cu care abia vorbisem într-un deceniu, s-a ridicat brusc de unde stătuse lângă fereastră, cu telefonul în mână și fața transformată de recunoaștere, și a spus suficient de tare pentru a tăia murmurul: "Stai, tu ești Dămaia Patel de la brevetul de algoritm de compresie? Cel despre care s-a vorbit peste tot în știrile de tehnologie în ultimele 2 luni?" M-am întors să mă uit la el, acest văr care lucra pentru o companie de software din Boston, și am dat încet din cap, urmărindu-i expresia cum se schimbă de la șoc la ceva asemănător cu uimirea, și și-a trecut mâna prin păr, părând complet uluit. "Doamne, habar n-aveam că acel Patel erai tu, nu am făcut niciodată legătura, am vorbit despre algoritmul tău la serviciu, despre cum va revoluționa eficiența stocării în cloud, și tu ești verișoara mea și nici măcar nu știam." Alți membri ai familiei își scoteau acum telefoanele, îi vedeam tastând, căutând, fețele lor iluminate de strălucirea ecranelor, și am privit cum găseau articolele despre care vorbea Marcus, acoperirea din industria tehnologică pe care o văzusem, dar nu credeam niciodată că familia mea s-ar fi interesat sau ar fi înțeles, și puteam vedea exact momentul în care fiecare persoană a realizat că era real, când scepticismul sau confuzia de pe fețele lor s-a transformat în altceva. Mătușa Linda, care îmi spusese cu doar 4 săptămâni în urmă că poate umilința publică a tatei mă va motiva să-mi pun viața în ordine, se uita la telefonul ei cu mâna la gură, fața ei îmbujorată de ceea ce am recunoscut ca fiind mortificare, și nu mi mai întâlnea privirea acum, deși nu avusese nicio problemă să mă certe când credea că sunt eșecul familiei. Derek s-a ridicat brusc, fața lui încă roșie, dar mai închis acum, și a spus cu o nonșalanță forțată, care nu masca complet asprimea din vocea sa: "Ei bine, e grozav, Maya, serios. E o realizare fantastică, dar banii nu sunt totul, știi? Viața înseamnă mai mult decât conturi bancare și brevete." Chiar am râs.
Nu m-am putut abține. Sunetul a ieșit ascuțit și clar în tăcerea șocată a camerei și l-am văzut tresărind ușor la el, pentru că nu mă auzise niciodată râzând așa, cu ceva ce nu era chiar umor, dar nici amărăciune. Ai absolută dreptate, Derek, am spus, și vocea mea era fermă și clară și zâmbeam. Dar nu era un zâmbet fericit. Era zâmbetul cuiva care înțelesese în sfârșit o glumă care fusese pe cheltuiala ei o viață întreagă. Banii nu sunt totul, motiv pentru care a durut atât de mult că tata a folosit banii ca singura măsură a valorii mele, a folosit contul meu bancar și apartamentul meu închiriat și lipsa unui soț cu o carieră prestigioasă ca dovadă că nu realizasem nimic și chiar și cu toți acei factori presupus importanți, tot am eșuat în ochii lui, eram încă atât de lipsită de valoare încât m-a scos din testamentul său și a anunțat-o la 47 de persoane într-un apel Zoom. Camera a amuțit din nou acea tăcere grea, încărcată, care căzuse peste noi în valuri de-a lungul acestei confruntări și m-am uitat la tatăl meu, care încă stătea în fotoliul său, părând mai mic și mai bătrân decât îl văzusem vreodată, cu fața cenușie și mâinile strângând brațele fotoliului, de parcă ar fi avut nevoie de ceva de care să se agațe. Tatăl meu a vorbit în sfârșit și vocea lui a ieșit liniștită și aproape confuză, lipsită de certitudinea defensivă pe care o avusese cu doar câteva momente înainte și a spus: „De ce nu ne-ai spus, Maia? De ce nu ai spus nimic despre la ce lucrai, despre brevet, despre nimic din toate astea?” Și m-am uitat la el, stând acolo în fotoliul său, acest om care petrecuse 34 de ani făcându-mă să mă simt invizibilă, și am simțit cum ceva se schimbă în pieptul meu, nu furie, ci o tristețe profundă și obosită pentru toți anii pe care i-am pierdut amândoi, pentru că el nu m-a putut vedea și eu încetaserăm să mai încerc să fiu văzută. „Nu v-am spus pentru că am fost condiționată să nu împărtășesc, tată,” am spus, și vocea mea era mai liniștită acum, dar fermă, și am putut simți oboseala a 3 decenii așezându-se în cuvintele mele. De fiecare dată când am încercat să-ți spun despre o realizare, ai minimizat-o sau ai schimbat subiectul sau ai găsit o modalitate de a o face să pară mai puțin importantă decât orice făceau Derek sau Vanessa și după ani de zile, pur și simplu, am încetat să mai încerc. I-am privit fața în timp ce vorbeam, l-am văzut tresărind ușor la adevărul spuselor mele și am continuat pentru că trebuia să audă totul, trebuia să înțeleagă întreaga învergură a ceea ce crease respingerea lui. „Când am intrat la MIT, ai refuzat să sărbătorești cu mine, mi-ai spus că informatica nu este o carieră reală pentru femei și când am absolvit cu onoruri, ai petrecut întreaga cină vorbind despre cabinetul stomatologic al lui Derek și când mi-am luat primul job real, câștigând $80.000 pe an la 26 de ani, m-ai întrebat când voi găsi ceva mai stabil, mai respectabil.” Puteam să o văd pe mama plângând încet acum, cu mâna la gură, și mai mulți veri se uitau la tatăl meu cu expresii pe care nu le puteam citi, ceva între dezamăgire și recunoaștere. Așa că am încetat să-ți mai caut validarea. Am încetat să mai încerc să mă dovedesc în fața ta, pentru că era clar că nimic din ce făceam nu ar fi fost vreodată suficient. Și am lucrat la acest brevet în liniște, în apartamentul meu închiriat de care ești atât de rușinat, serile după jobul meu obișnuit pe care îl respingi ca fiind chestii pe calculator, și am făcut-o pentru mine, nu pentru tine. Mâinile tatălui meu tremurau ușor pe brațele scaunului său și părea dintr-o dată mai bătrân, diminuat de greutatea a ceea ce îi spuneam. „Faptul că am devenit milionară în aceeași săptămână în care m-ai declarat public fără valoare este cosmic de ironic, tată, pentru că dovedește că nu m-ai cunoscut niciodată, că m-ai judecat și m-ai găsit fără valoare, fără să întrebi vreodată cine eram cu adevărat sau de ce eram capabilă să realizez.” Mama a vorbit atunci, cu vocea abia deasupra unei șoapte, și a spus: „Maia, ce putem face? Cum putem repara asta?” Și m-am uitat la ea, această femeie, care stătuse tăcută lângă tatăl meu în acel apel Zoom și îl lăsase să mă umilească în fața a 47 de oameni fără să spună un cuvânt în apărarea mea, și am simțit aceeași tristețe obosită pe care am simțit-o uitându-mă la tatăl meu. „Nu vreau banii voștri, mamă.
am spus. Și am spus-o serios, fiecare cuvânt, pentru că realizasem ceva fundamental în ultimele 4 săptămâni de la acel apel Zoom. Nu am nevoie de averea tatei sau de moștenirea lui sau de vreo compensație financiară pentru anii în care am fost trecută cu vederea, pentru că mi-am construit propriul succes fără niciunul dintre voi. Și nu am nevoie de scuze care sunt motivate de vinovăție sau jenă acum că știți că valorez ceva în singurii termeni pe care îi înțelegeți. Am făcut o pauză, adunându-mi gândurile, încercând să articulez ce aveam de fapt nevoie de la ei, ce avusesem nevoie toată viața și nu primisem niciodată. Ceea ce vreau este să mă vedeți cu adevărat, nu contul meu bancar sau brevetul meu sau acreditările mele, ci pe mine, persoana care am fost întotdeauna, fiica care a fost aici tot timpul, dar invizibilă pentru voi, pentru că nu mă încadram în definiția voastră îngustă a succesului. Camera era absolut tăcută acum. Toată lumea urmărind acest moment desfășurându-se și m-am uitat direct la tatăl meu și am spus: „Asta e tot ce mi-am dorit vreodată, tată, doar să fiu văzută.” Tatăl meu a stat acolo în fotoliul său pentru ceea ce a părut un minut întreg fără să vorbească și i-am privit fața trecând prin emoții pe care nu le văzusem niciodată la el, confuzie și rușine și ceva ce semăna aproape cu durerea. Și în cele din urmă și-a adres glasul și a spus într-o voce mult mai liniștită decât tonul său obișnuit de comandă: „Maia, putem vorbi în privat? Te rog?” M-am uitat la el, acest om care petrecuse întreaga mea viață respingându-mă, și am simțit oboseala acestei confruntări așezându-se în oasele mele, dar am dat din cap pentru că îmi datoram mie însă mi să duc asta până la orice sfârșit ar fi putut avea. Am trecut prin sufragerie unde toată lumea stătea într-o tăcere incomodă, pe lângă Derek care nu-mi întâlnea privirea, și Vanessa care părea că vrea să spună ceva, dar nu găsea cuvintele, pe lângă mama mea care încă plângea încet în mâini, și pe hol până la biroul tatălui meu, camera unde își condusese afacerile timp de 30 de ani și unde fusesem rare ori invitată. A închis ușa în urma noastră și a stat acolo un moment cu mâna încă pe clanță, cu spatele la mine, și puteam vedea umerii lui tremurând ușor, și când s-a întors în sfârșit, ochii lui erau umezi și fața lui se schimonosise într-o expresie de o durere atât de brută, încât aproape mi-a fost milă de el. Aproape. „Nu știu cum să repar asta, Ata,” spus el, și vocea i s-a frânt la ultimul cuvânt și s-a așezat greoi în scaunul de la birou, de parcă picioarele nu l-ar mai fi ținut. M-am gândit de când mi-ai arătat acel cont bancar, de când Marcus ți-a recunoscut numele, de când am realizat că tot ce credeam că știam despre tine era greșit și nu știu cum să îndrept lucrurile. Am stat lângă ușă, păstrând o oarecare distanță între noi, pentru că nu eram pregătită să ofer mângâiere, chiar dacă el părea să se prăbușească, și am așteptat să continue, pentru că acesta era momentul lui să se confrunte cu ce făcuse, nu al meu să-i ușurez situația. „Nu am înțeles niciodată munca ta,” a spus el, și se uita acum în jos la mâinile lui, nu la mine. „Când vorbeai despre algoritmi și compresie de date și arhitectură de sisteme, totul suna ca o aberație pentru mine, ca ceva abstract și nu prea real, și m-am simțit intimidat de asta, de tine, de faptul că erai mai deșteaptă decât mine, în moduri pe care nu le puteam înțelege sau măsura.” S-a uitat în sus atunci, cu fața brută de o onestitate pe care nu o văzusem niciodată la el. Succesul lui Derek îl puteam înțelege. Îi puteam vedea cabinetul și număra pacienții și auzi despre veniturile lui, iar căsătoria Vanessei cu Brad îmi dădea ceva concret la care să arăt și de care să fiu mândru, dar tu lucrai la lucruri pe care nu le puteam vedea sau atinge sau explica altor oameni. Și în loc să te rog să mă ajuți să înțeleg, în loc să fiu mândru că am crescut pe cineva suficient de strălucit pentru a crea ceva pentru care companiile de tehnologie ar plăti milioane, te-am respins pentru că succesul tău mă făcea să mă simt mic. Nu era o scuză completă, dar era mai multă onestitate decât primisem vreodată de la el. Și am simțit cum ceva se schimbă ușor în pieptul meu,
Nu iertare, ci o recunoaștere că în sfârșit își vedea propriul eșec. "Ce pot să fac, Maya?" a întrebat el și părea diminuat stând acolo în scaunul său de piele, acest om care păruse întotdeauna atât de sigur de judecățile sale și atât de încrezător în autoritatea sa. "Nu pot să retrag ce am spus în acel apel Zoom. Nu pot anula anii în care te-am făcut să te simți invizibilă. Dar spune-mi ce pot face acum pentru a începe să îndrept lucrurile." M-am gândit la ce aveam nevoie. Ce ar conta cu adevărat pentru mine dincolo de satisfacția de a-i fi dovedit că s-a înșelat? Și mi-am dat seama că singurul lucru care mă rănise cu adevărat fusese natura publică a respingerii sale. Faptul că mi-anunțase lipsa de valoare la 47 de oameni, fără să-mi dea o șansă să mă apăr. "Reintegrează-mă în testamentul tău sau nu, sincer nu-mi pasă de bani, tată," am spus. Și am spus-o serios, pentru că aveam acum banii mei și nu aveam nevoie de averea lui pentru a-mi valida valoarea. Dar am nevoie să recunoști că ce ai făcut a fost greșit și am nevoie să o faci public, la fel cum m-ai umilit public în acel apel Zoom. El a dat încet din cap, înțelegând dreptatea în ceea ce ceream. "O voi face, orice vrei, voi trimite un e-mail tuturor celor care au fost în acel apel, voi explica ce ai realizat și îmi voi cere scuze pentru judecata mea." A făcut o pauză, ștergându-și ochii cu dosul palmei, într-un gest care l-a făcut să pară dintr-o dată bătrân și vulnerabil. "Te-am dezamăgit ca tată, Maya, văd asta acum și nu știu dacă mă poți ierta vreodată, dar voi petrece orice timp mi-a mai rămas încercând să te văd cu adevărat, așa cum ar fi trebuit să o fac toată viața ta." Au trecut 3 luni și în acest timp lumea mi s-a părut diferită, s-a simțit diferit, ca și cum confruntarea cu tatăl meu ar fi schimbat cumva axa pe care se învârtea totul. Pe 12 iulie 2023, la exact 4 luni după acel apel Zoom care mă sfărâmase în fața a 47 de oameni, tatăl meu a trimis un e-mail aceleiași liste de distribuție și îmi ceruse permisiunea înainte de a-l trimite, ceea ce era în sine remarcabil. Citisem ciorna pe care mi-o arătase, stând într-o cafenea din Portland, într-o miercuri după amiază, și simțisem ceva complicat și tandru mișcându-se prin pieptul meu, în timp ce citeam cuvintele lui, explicând brevetul meu, descriind acordul de licențiere cu TechCore Industries, recunoscând că mă judecase fără să mă cunoască vreodată, cerându-și scuze pentru umilința publică pe care mi-o pricinuise pe 14 martie. "M-am înșelat în privința fiicei mele, Maya," scrisese el. "I-am respins realizările pentru că nu le-am înțeles și am lăsat propriile mele limitări să mă orbească față de capacitățile ei extraordinare. Am reintegrat-o pe deplin în testamentul meu, deși ea a clarificat că nu are nevoie sau nu vrea banii mei, construindu-și propriul succes considerabil prin strălucirea și munca asiduă pe care am fost prea ignorant să le recunosc." E-mailul mi-a fost redirecționat de cel puțin 6 rude diferite, unele cu scurte note de sprijin, iar mătușa Linda a trimis un mesaj separat care spunea simplu: "Îmi pare rău, Maya, și eu am greșit." Până la acel moment, locuiam într-o casă pe care o dețineam, o frumoasă casă în stil meșteșugăresc din anii 1920, în cartierul Laurelhurst din Portland, pe care o cumpărasem în mai cu $875.000, plătind cash, fără ipotecă, fără datorii, doar proprietatea curată și simplă a unui spațiu care era în întregime al meu. Petrecusem luna iunie mobilând-o cu grijă, alegând fiecare piesă cu intenție, și îmi agățasem diploma de la MIT în biroul de acasă, alături de certificatul de brevet înrămat care sosise la începutul lunii iunie, formal și oficial, cu numele meu afișat proeminent ca inventator. Relația mea cu părinții mei se reconstruia în pași lenți și atenți, telefoane în fiecare duminică, în care tatăl meu punea întrebări sincere despre munca mea și asculta răspunsurile, vizite la fiecare 6 săptămâni, în care mama făcea un efort să mă vadă așa cum eram de fapt, mai degrabă decât așa cum presupusese ea că trebuie să fiu. Derek și Vanessa erau stânjeniți în preajma mea acum,
vechea lor superioritate confortabilă fiind înlocuită cu ceva nesigur și aproape deferent, și mă simțeam tristă din cauza asta, pentru că nu dorisem niciodată ca ei să se simtă diminuați, dorisem doar să nu mai fiu invizibilă eu însămi. Dar găsisem ceva mai valoros decât percepția lor schimbată sau recunoașterea tardivă a tatălui meu, ceva ce crescuse în liniște în mine, de la momentul în care îmi arătasem contul bancar în acea duminică de Paște și îmi spusesem adevărul în fața tuturor acelor martori. Găsisem pacea cu mine însămi, o cunoaștere profundă și așezată că valoarea mea nu fusese niciodată determinată de capacitatea familiei mele de a o vedea, că fusesem valoroasă de la bun început, indiferent dacă cineva o recunoștea sau nu, și că singura persoană a cărei recunoaștere conta cu adevărat era a mea. În această seară anume, la mijlocul lunii iulie, stăteam în biroul meu de acasă cu fereastra deschisă pentru a lăsa să intre aerul răcoros de vară din Portland, cu laptopul deschis în fața mea, lucrând la cercetarea preliminară pentru o nouă cerere de brevet care implica optimizarea învățării automate pentru rutarea datelor. Eram vizibilă pentru mine însămi acum, în sfârșit, complet, și acea vizibilitate valora mai mult decât orice moștenire sau scuză ar fi putut valora vreodată.